Timpul este intim legat de sentimentul propriei noastre existențe. Simțim noi înșine, ne schimbăm și vedem cum toate care ne înconjoară se nasc, se transformă și pierd. Timpul tace și trece, dar oare mai merită să ne mai gândim la el? Oare mai merită să-l mai băgăm în seamă? Trece chiar și în timp ce cheltui timp pentru a vorbi despre el. Dar tu, cum îți rosești timpul? Ce fac orele pe care le pierzi și unde se duc? Ele așteaptă ziua când vor veni să depună mărturie împotriva noastră. Vor spune în lacrimi cum le-am abandonat, căci fiecare dintre ele ar fi vrut să ne dea ceva. Din păcate, în ziua de astăzi, oamenii nu mai știu să iubească frumosul. Nu mai știm să prețuim timpul. Tot mai mulți oameni trăiesc după cum bate vântul. Nu au un ideal în viață. Nu doresc să realizeze ceva, nu au vise, nu au nimic. Mulți caută fericirea în băutură, în droguri, în distracții, în aventuri de o clipă, dar ajung să fie dependenți de aceasta și apoi se luptă să găsească o cale de scăpare. Să nu alergăm după frumusețile înșelătoare care ne cântă ochiul, căci vom avea de suferit. Să descoperim esența fiecărui lucru și să nu privim doar exteriorul. Un măr poate fi frumos ca aspect, dar înăuntru pot fi viermi. La fel este și în lumea aceasta. În fiecare zi ai la dispoziție 86.400 de secunde. La sfârșitul zilei, te-ai întrebat vreodată ce ai făcut cu aceste secunde? Cum le-ai petrecut? De obicei folosești timpul pe lucruri mai puțin folositoare, care mai mult rău îți fac. Încearcă să-ți faci timp, fă-ți timp să privești o floare, să admiri frumoasele culori și fă-ți timp să privești un minunat răsărit de soare. Cât de uimitoare este natura, fă-ți timp să observi. Toate aceste lucruri minunate ne aduc aminte de un creator minunat. Fă-ți timp să vii la el. Dumnezeu te așteaptă să vii, chiar dacă ești un păcătos. El te iartă. Fă-ți timp să zâmbești mereu. Fă-ți timp să iubești, chiar dacă nu ești iubit. Fă-ți timp să-ți amintești când bătrânești și într-o zi se va termina firul vieții tale. A-ți irosi timpul înseamnă a-ți irosi viața, dar a fi stăpânul lui înseamnă a fi stăpânul vieții tale și a obține cel mai mult de la ea. Orice clipă trebuie trăită ca și când ar fi cea de pe urmă. Numai astfel poți prețui cât de mult înseamnă viața pentru tine. Într-o zi, tu vei pleca de pe acest pământ. Ce vei lăsa în urmă? Folosește-ți timpul cu folos și nu-l irosi.